și spunea că mă leagă foarte multe lucruri de Alba Iulia. Ca să zic așa, părinții pieselor mele s-au născut aici, la Alba Iulia, și trecând pe lângă liceul de arte, le-am trimis o poză și le-am zis, băieți, ce ziceți? Vă amintiți de liceu? Vreau să vă spun că sunt foarte fericită, este primul proiect de timp în România, în atâta vreme, sunt în același timp emoționată și aș vrea să mă înțelegeți, da?